Bine v-am regăsit! Pe așa o căldură e foarte interesant să ne uităm la aceste șirete de când erau vremurile mai reci un pic. Printre personajele interpretate de mine s-a numărat și Silviu Prigoană, care era căsătorit pe atunci cu Adriana Bahmuțeanu și executa un circ perfect. Vă ofer o scenetă în care eu sunt Silviu Prigoană, iar actrița Simona Stoicescu interpretează minunat pe partenera lui Silviu Prigoană de atunci. Vizionare plăcută! Domnilor și domnilor, continuăm cu un senzațional număr de dersură cu Duo Prigoană! Bună seara! Băi, Mitică, am eu senzația sau în loc de Duo Prigoană am auzit Duo Prigoană? Wow. Asta auzi acasă, dragă! Auzi? Dacă toți suntem duo, hai să stabilim de la bun început cine pe cine dresează. Păi, dragă, dresorul e ăla de obicei care are biciu, adică pliciu, în cazul nostru. Alei! Maestrilor, cine dintre dumneavoastră este vedeta? Pare a fi de rasă. Ha, o să fii uimit, să știi că este unul dintre maidanezi care arată așa după ce a urmat programul meu de reeducarea câinilor vagabonzi. Da, și unde și-a făcut ucenicia? Nu la televiziunea mea? De acolo a învățat tot ce știe. Serios? Atunci înseamnă că o să se dezbrace în direct. Maestre, da. Puneți câinile alea să facă ceva pentru că trenează show-ul. Da. Hai că ne huiduie lumea. Da. Doamnelor, domnilor, stimați alegători, am venit aici nu cu vorbe, ca alt candidat care a plutit pe aici ceva mai devreme. Eu vă arăt soluții. Veți vedea cum fac eu să dispară câinii fără stăpân din oraș. Adriana, dă-i drumul lui Zurli. Pune aici, te rog. Hai, Zurli, atenție, aici. Alei, hop! Dar păi, ce faci, mă? Păi, ce-i cu ea, mă? La repetiția e și totul perfect. Vino aici, hai. Zurli, vino aici. Maestru, se concentrează. Alei, hop! Hai, Prigoană, că te ajut eu. Dă-o încoace. Bine, hai. Adriana, ia-o și hai să... Alei, hop! Dar ce sunt eu, ponei, dragă? Recompensa înainte, hai! Bine, Adriana, nu m-am gândit la asta, poftim! Atenție! Alei! Hop! Fantastic! Maestrul Prigoană chiar poate face câinii să dispară de pe străzi! Solo Prigoană! Băi, Netica, ești nebun? Unde-i mă bac, Munțeanca? Păi, eu mă duc după aia să știi că nu pot să-mi fac campania electorală singur. Chiar funcționează chestia asta. O să încerc și eu. Ale! Hop! Ale! Hop! M-am prins! Candidații apar și dispar, dar Mitică de București rămâne în urma tuturor! Ale! Hop!